Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă etalare. Pentru cei care doriți etalări în cafea, intrați pe canalul de YouTube Citiri în zațul de cafea și acolo veți găsi atât pe zodii, am început să pun inclusiv pentru luna aprilie, cât și etalări generale, bineînțeles. Dar or să mai urmeze poate și alte surprize, cine știe. Însă aici voi face doar etalările de tarot, ca să nu le mai încurcăm. Bun. Și după cum puteți vedea, avem etalarea numărul 1, artist, varianta, da? Artist, iar varianta numărul 2, femei fatale, femeia fatală, da? Sper că v-ați ales una dintre cele două variante, dacă nu, niciun fel de problemă, le puteți asculta pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. De preferat ar fi să ascultați acest videoclip până la capăt. De ce? Pentru că la un moment dat voi spune un sfat pentru protecția casei. Și cine știe, poate vă este de folos. Așa că încercați să urmăriți aceste videoclipuri, pentru că cei care sunteți mai vechi deja știți că din când în când în câte un videoclip mai dau câte un sfat care nu-l găsiți în alte sfaturi ale mele, cu toate că există și secțiunea playlist unde găsiți tot felul de sfaturi sau secțiunea membri, iar acolo iarăși găsiți alte sfaturi și tot așa. Voi pune tot felul de sfaturi în diverse locuri, da? Deci cei care doriți să le aflați, va trebui să le căutați un pic, nu le veți chiar avea mură în gură. Pentru că aceste sfaturi trebuie să ajungă doar la oamenii care cred în ele și care chiar au nevoie de ele. Și consider că cei care deja ați făcut sfaturi puteți lăsa în comentarii dacă sfaturile v-au fost utile, dacă nu v-au fost utile, da, pentru a-i încuraja și pe alții. Sunt sfaturi destul de ieftine, ușor de procurat, deci nu este ceva ce nu se poate face. Și fiecare dintre voi, atenție la sfaturi, de ce? Pentru că fiecare dintre voi trebuie să facă sfaturile respective. Nu să puneți pe altcineva să facă. De ce? Pentru că în sfatul respectiv trebuie să fie energia voastră, nu energia altei persoane, pentru că nu aveți de unde să știți în momentul în care persoana face sfatul ce energie are, dacă are energie pozitivă sau are energie negativă. Da? Și din cauza asta, sfaturile vă recomand să vi le faceți voi. De asta încerc să vă dau sfaturi ușor de făcut, încât toată lumea să și le poată face. Bun, dar haideți să trecem să vedem cum va fi săptămâna 11-17 martie pentru fiecare dintre voi. Și voi începe cu varianta numărul 1. Hai să vedem cum va fi săptămâna 11-17 martie pentru varianta numărul 1. Bun. Aici văd că mulți dintre voi vorbim despre zodii de foc și zodii de apă. Se pare că, dar nu neapărat, da? Pot fi și alte zodii, bineînțeles, dar mi-au predominat de la primele cărți zodiile de apă și zodiile de foc. Ce vreau să spun aici, voi este posibil să vă doriți reîntoarcerea unei anumite persoane în viața voastră sau voi vă doriți să mergeți la persoana respectivă, însă dacă vă doriți să mergeți voi, să știți că aveți un blocaj pe drumul respectiv, ceva intervine și nu puteți să plecați voi. Dar dacă așteptați pe cineva de la un drum,
Uh, Chiar dacă poate persoana nu vine în această săptămână de 11-17 martie, cel puțin vă spune când ajunge la voi, da? În această săptămână persoana este sigură că ajunge în data care vă spune, vă comunică, da? Dacă vorbim pe partea de sănătate, aici un pic de atenție la partea de emoții, la partea de supărări, la partea de stres, pentru că este posibil în unele momente să simțiți așa niște bătăi mai puternice ale inimii sau este posibil, dacă aveți fluctuații de tensiune, când să fie un pic problemă din acest punct de vedere, dar așa cum am spus, cu puțină atenție veți trece peste, pentru că nu văd ceva care să fie atât de grav. Lucrurile acestea, în ceea ce țin de această parte a sănătății, văd cam pe la jumătatea săptămânii. Înspre sfârșitul săptămânii deja lucrurile se ameliorează, mai sunt puține, dar trec, adică nu e ceva care să rămână, să fie pe termen lung. Începutul săptămânii, așa cum am spus, este un început de săptămână în care vă supărați puțin, pentru că poate că voi ați așteptat să vă vedeți cu o anumită persoană la începutul săptămânii și ce să vezi persoana respectivă nu poate să ajungă, sau aveți o ședință și se amână. Deci aici se poate întâmpla inclusiv să faceți un drum pentru ceva și când ajungeți acolo să vi se spună: păi lipsește doamna X, păi lipsește domnul Y, păi lipsește nu știu cine, păi, da? Încercați în momentul în care ajungeți, totuși, dacă lipsește persoana respectivă, să vedeți cu cine puteți discuta problema pe care o aveți. Pentru că rezolvarea la problema pe care o aveți veți găsi, dar nu de la persoana la care v-ați așteptat voi. Da? Mergi la un control la un medic, te trezești că medicul respectiv nu este sau întârzie sau nu știu, ceva de această natură. În cazul în care întârzie, da, puteți să așteptați. În cazul în care lipsește, încercați să întrebați care doctor mai este disponibil la care puteți merge pentru a vedea exact, nu știu, rezultatul analizelor sau mai știu eu ce. Pentru că rezolvarea există. Doar că sunt mici impedimente care apar. Bun. Văd că aici, așa cum am spus de la început, în prima parte a săptămânii, comunicați foarte mult cu anumite persoane. Este posibil chiar să comunicați cu o persoană, inclusiv pe parte de iubire, să aveți așa niște discuții. Chiar dacă vorbiți ceva cu o prietenă, un prieten și așa mai departe, este posibil să discutați inclusiv niște lucruri mai intime, nu neapărat doar lucruri formale. Dar nu văd nimic de rău în prima parte a săptămânii. Aici, printre voi, puteți fi persoane care iubiți foarte mult crinii, dar și crizantemele. Pentru voi, aceste flori înseamnă simboluri ale adevărului. Și cred că aceste flori vă și caracterizează destul de mult, pentru că voi sunteți persoane inteligente, loiale și cu un simț destul de prompt al umorului. Chiar sunteți o persoană apreciată pentru intuițiile voastre privind lumea din jurul vostru. Iar în prima săptămână este posibil chiar să primiți aceste laude în legătură cu felul vostru de a fi. La voi mai pot să spun că este bine să vă detașați cât mai mult de trecut, să părăsiți acele zone care nu mai sunt confortabile pentru voi și analizați cu minuțiozitate pentru a descoperi chipul și masca pe care trebuie să o expuneți
lumii. Aici, pentru foarte multe dintre voi sau foarte mulți dintre voi, albul reprezintă, cred că, culoarea voastră favorită, chiar dacă este o non-culoare, da? Este culoarea onestității, a clarității și a echilibrului lipsit de compromisuri. Voi sunteți genul de persoană care, chiar dacă știți că o anumită persoană v-a mințit, voi știți cum să vă creați drum prin minciunile respective, încât să nu credeți în ele și să vedeți doar adevărul. Asta este un lucru foarte, foarte frumos. Așa cum am spus, prima parte a săptămânii este una destul de bună. Cea de-a doua parte a săptămânii este, așa cum am spus, puțin pe partea de sănătate. Trebuie să aveți grijă. Aveți într-adevăr grijă și la o persoană care poate să fie din zodii de foc, nu zodia, poate că pentru unii dintre voi zodia Săgetător reprezintă ceva, nu știu, dar zodii de foc în special, Berbec, Leu, Săgetător, pentru că această persoană vă provoacă o dezamăgire, poate să fie un șef, poate să fie un iubit, n-are importanță, un prieten, deci nu contează. Ideea este că, da, poate să fie femeie sau bărbat, nu pot să vă spun acum neapărat este un bărbat sau neapărat este o femeie. Ideea este că este genul de persoană care cumva, nu știu, este prea vocală, este o persoană care comunică foarte mult, este o persoană prea vorbăreață, uneori vă obosește, dar de această dată, nu știu, orică nu sunteți voi în starea voastră și atunci cu cât această persoană vorbește mai mult, cu atât vă plictisește sau deja parcă vă simțiți obosite de persoana respectivă și chiar n-ar fi nimic exclus să-i spuneți persoanei, da, mai lasă-mă în pace. Sau persoana respectivă, fiind un șef, încearcă pe la jumătatea săptămânii să pună tot felul de lucruri pe umerii voștri. Se poate întâmpla să dea vina pe voi într-o situație, se poate întâmpla să vă zică ok, mai rămâi peste program sau dacă ok, lucrez la proiectul ăsta, dar mai poți să mai iei încă un proiect, da? Deci să pună tot felul de greutăți pe umerii voștri, iar voi să vă simțiți destul de obosite. Și să căutați să faceți o schimbare, dar nu prea cred că aveți suficient curaj să-i spuneți dar mai dă și la altcineva sau ceva de această natură. Pe lângă asta, în ultima parte a săptămânii, vă veți simți așa ca un rege, ca o regină și sunteți un individ destul de întreprinzător și cu tot felul de talente, aveți tot felul de inspirații spre sfârșit de săptămână. Cumva, la sfârșitul săptămânii, tot ceea ce atingeți e ca și cum atingi apa, se transformă în vin, da? La fel ca Isus. Tot ceea ce vreți voi să faceți spre sfârșitul săptămânii este cu succes. Spre sfârșitul săptămânii, voi, pentru echipa voastră de la locul de muncă, pentru oamenii din jurul vostru, sunteți un om de nădejde și un expert în ocupația voastră. Dacă aveți nevoie de un sprijin stabil, voi pentru voi, în primul rând, sunteți persoana ideală, dar și pentru cei din jurul vostru. La sfârșit de săptămână aș putea să spun că ceea ce aveți voi sau ceea ce veți câștiga voi spre sfârșit de săptămână, veți dori să împărțiți și cu alții. Doar că aici puțin atenție cu cine vreți să împărțiți, pentru că în jurul vostru este o femeie, destul de șireată, poate să aibă inițiala L sau J, mă refer la o femeie indiferent dacă sunteți bărbați sau o femeie, da? Pentru că, așa cum am spus, poate să fie vorba de locul de muncă, nu neapărat de viața personală. Bun.
Este o femeie cu L, J, C, da, poate să S, poate avea una dintre aceste inițiale sau ceva în legătură cu cifra 8, care este destul de vicleană și cumva dorește din ceea ce aveți voi să împărțiți cu ea, dar mai apoi cumva să spună ea a lucrat la proiectul respectiv, acel succes l-ați avut datorită ei și așa mai departe, da? Deci aici un pic de atenție din punctul ăsta de vedere. În rest, lucrurile pentru voi sunt destul de stabile, sunt destul de clare, indiferent ceea ce vreți voi să faceți la sfârșit de săptămână, dar prin acel succes pe care îl veți avea la sfârșit de săptămână, aduce oarecum stabilitate în viața voastră. Poate să fie vorba de un venit financiar, poate să fie vorba de o persoană nouă care apare în viața voastră și cumva creați această stabilitate. Sau poate că, așa cum am zis la începutul etalării, voi așteptați pe cineva de la drum, ei, ce să vezi că poate, așa cum am zis, poate persoana întârzie la început de săptămână și nu poate veni, dar vine spre sfârșitul săptămânii și cumva stabilitatea voastră intră în normalitate. Da? Deci poate să fie și o astfel de situație. Bun, dar hai să mergem mai departe. Am spus că vă dau și un sfat, uitasem, dar uite că îl spun acum și sfatul ca să nu mai uit de el. Și cum v-am promis, este un sfat pentru protecția casei. Aveți nevoie, în primul rând încep cu materialele, pentru că altfel mă încurc. Aveți nevoie de turmalină neagră, în funcție de câte camere aveți în casă, de preferat, dar dacă nu, măcar una să aveți, 2 lumânări albe, 300 de ml de apă, 7 picături de hamamelis și o sticlă pentru pulverizat. Da? Hamamelis este un arbore cu proprietăți, în primul rând, medicinale. Dacă o să căutați, dați un search pe Google, acolo veți afla mai multe despre acest hamamelis, se numește, da? Bun. Iar turmalina neagră este cel mai bun cristal de folosit pentru a vă menține casa în siguranță și a o proteja de energiile negative. De preferat este bine să folosiți mai multe bucăți pentru fiecare cameră, principală în special, mai ales pe cele pe care le folosiți zi de zi. Dacă stați într-o casă foarte mare și aveți camere pe care nu le folosiți, nu este nevoie să puneți și acolo. Dar dacă puteți să puneți în fiecare cameră, este foarte bine. O să vă spun acum cum să procedați. Aprindeți lumânările, apoi într-un vas puneți apa, cele 300 ml de apă, adăugați cele 7 picături de hamamelis, iar apoi introduceți pe rând pietrele de turmalină neagră. Spuneți următoarea incantație de 7 ori. Este de preferat ar fi să vă scrieți pe foaie de hârtie această incantație ca să o aveți în permanență. Și incantația spune așa: lăsați aceste bucăți de turmalină să acționeze ca un ecran de protecție, acoperiți această casă cu binecuvântări acordate. Protejează acest spațiu, păzește această locuință. Da? Deci o să o mai repet o dată puțin mai rar, ca să o puteți și scrieți dacă aveți o foaie de hârtie și un pix. Dacă nu, puteți pune pauză și căutați foaia de hârtie, pixul și pe care scrieți. Da? Lăsați aceste bucăți de turmalină să acționeze ca un ecran de protecție.
acoperiți această casă cu binecuvântări acordate. Protejează acest spațiu, păzește această locuință. Bun. Asta este incantația. Lăsați apoi lumânările să ardă timp de o oră, apoi suflă-le. Scoateți pietrele din vas și lăsați-le să se usuce. Transferați apa din vas în sticla de pulverizare. Pune o piatră în fiecare cameră principală, lângă o fereastră sau o ușă. Pulverizați apa în sus în aer de câteva ori, astfel încât să cadă ușor în cameră. Dacă vă mai rămâne apă, păstrați-o pentru următoarea curățare aprofundată. Repetați acest ritual de 3-4 ori pe an pentru a menține energiile pure. De asemenea, o puteți utiliza dacă tensiunile din casă sunt mari sau dacă cineva este bolnav. Da? Deci, această apă se poate utiliza când considerați că este nevoie. Bun. Dar să trecem și la varianta numărul 2, femei fatale, să vedem cum este săptămâna 11 și 17 martie și pentru femeile fatale. Hai să vedem. Dacă sunteți bărbați, poate vă doriți o femeie fatală. Cine știe? Nu cred că ați ales întâmplător această variantă. Bun. Păi aici văd că predomină zodiile de apă și zodii de apă și zodii de aer. Dar văd că avem și câteva zodii de foc. Așa că voi știți. Bineînțeles că sunt și zodii de pământ, și vă spun și de ce, pentru că văd că avem zodii cornute, care berbecul din elementul foc, dar Taur și Capricorn este elementul pământ. Da? Deci avem și astfel de zodii, nu se pune problema. Bun. Aici, pentru voi, pot să spun că la început de săptămână, cineva pur și simplu vă dă un telefon și vă spune hai să ne întâlnim, hai să ne vedem, Dar e o situație din aceasta de moment. Nu este ceva la care să vă așteptați, da? Absolut deloc. Este o situație care vă ia pe nepregătite, vă ia prin surprindere și așa mai departe. Însă, la acel apel, voi veți acționa destul de copilăresc, pentru că persoana respectivă este o persoană care face parte din trecutul vostru, indiferent că vorbim despre o prietenă sau despre un iubită, da? Și cumva, în momentul în care această persoană vă sună, voi sunteți acolo, la apel, da? Și chiar este posibil să aveți inclusiv și o întâlnire cu această persoană. Ideea este că dacă mergeți la acea întâlnire, să știți că vă veți împăca cu persoana respectivă, pentru că cumva voi ați aruncat în univers, da? Această dorință de a vă întâlni cu această persoană sau de a vorbi cu această persoană sau chiar de o împăcare cu această persoană. Iar acum voi veți primi răspunsul la ceea ce ați dat în univers. Această întâlnire, așa cum am spus, nu este întâmplătoare, vine în urma a ceea ce voi ați aruncat în univers. Vine ca o veste bună pentru voi, vine ca un lucru care vă dă foarte multă putere și chiar încredere în voi înșivă. Și chiar vă gândiți că, mai ales dacă este vorba despre o persoană iubită, că această persoană vă iubește destul de mult din moment ce face acest pas înspre voi.
Da, într-adevăr, această persoană are sentimente pentru voi, dar aici mai este o situație în sensul că cred că voi ați rămas cu niște răspunsuri, cu niște întrebări fără răspuns mai degrabă. Și cumva voi vreți să știți de fapt poate de ce a plecat această persoană din viața voastră, că poate lucrurile în opinia voastră puteau să stea diferit și atunci cumva este un răspuns ca pentru liniștea voastră, să vă puteți voi liniști în sensul că această persoană reapare ca să vă dea un o perioadă de timp în care să vă dați seama, mai vreți această persoană sau nu mai vreți, să nu mai rămâneți atât de mult ancorate la această persoană. Sau poate este vorba, așa cum am spus, nu neapărat despre o persoană iubită, poate să fie vorba despre un prieten, o prietenă care la un moment dat a dispărut din viața voastră și acum reapare și reluați acea legătură de prietenie. Cred că de această dată, această legătură de prietenie e cumva pusă la îndoială, pentru că voi ați avut destul de multă încredere în această persoană și cumva prin ceea ce s-a întâmplat, parcă acum nu mai aveți atât de multă încredere, dar totuși vă dă o putere aparte de a merge mai departe. Nu știu ce înseamnă pentru voi cuvântul bird, dir, nu știu, ceva de bir, ceva de această natură, nu știu. Mai avem inițiala T și mai avem schimbare. Veți primi la începutul săptămânii o veste care pentru voi înseamnă o schimbare. Acum nu știu pentru fiecare dintre voi la ce se referă această schimbare. Sau poate să fie vorba, că așa cum am spus, dacă n-ați comunicat cu această persoană, acum veți comunica mai mult. Dacă v-ați despărțit de o anumită persoană, acum vă veți împăca și sperați și vreți ca lucrurile să evolueze într-un mod normal, firesc și frumos. La jumătatea săptămânii, eu zic că aici veți descoperi ceva, e cumva o descoperire care vine pentru voi ca un noroc și veți avea de făcut o alegere. Această alegere ține foarte mult atât și pe partea de iubire, dar cred că și din alte puncte de vedere. De ce? Pentru că poate să fie vorba inclusiv de faptul că descoperiți anumite lucruri despre această persoană iubită, dar poate să fie vorba și de locul de muncă, că vi se oferă, nu știu, poate o detașare sau trebuie să vă detașați la locul de muncă, să vă trimite șeful într-o altă localitate, o altă țară, ceva de această natură și cumva asta vă îndepărtează puțin de partener-parteneră, dar totodată această persoană se va simți ca și cum va fi aruncată la gunoi. Pentru voi ceea ce se întâmplă la mijlocul săptămânii este o situație în care la un moment dat veți jongla cu situația, dar în aceeași măsură veți fi și destul de flexibili și adaptabili la schimbarea bruscă a direcției. Întâmpinați aceste provocări din calea voastră cu fruntea sus, indiferent sub ce formă sunt ele, însă aveți grijă să nu vă asumați prea multe sarcini deodată. Așa cum am spus, această situație poate să fie de la locul de muncă și da, pentru voi la început pare ceva frumos, ca și cum plecați într-o călătorie, într-o vacanță, doar că aveți grijă să nu aveți prea multe sarcini pe care să nu le puteți îndeplini. Da? Deci un pic de atenție, pentru că aici cumva vă veți împărți între job și viața de familie. Da? Deci un pic, de asta vă spun, un pic de atenție cum vă veți organiza. Da? Pentru că totul la jumatea săptămânii ține de organizare. Spre sfârșitul săptămânii văd că aveți o discuție destul de aprinsă cu o anumită persoană. De ce spun o discuție aprinsă? Pentru că
atât de tare vă enervează persoana respectivă încât vă veți pune pe plâns. Un pic de atenție inclusiv la cheltuieli spre sfârșitul săptămânii sau chiar începând de la mijlocul săptămânii, pentru că veți avea dificultăți materiale, instabilitate, atât spirituală cât și materiale, și vă veți simți ca și cum au venit vremurile grele peste voi. Necesitățile corpului sunt neglijate, le veți neglija destul de mult și va predomina sentimentul alienării, al excluderii și al pierderii. În pofida acestui fapt, salvarea nu este departe. Dacă reușiți să depășiți blocajele mentale și fizice, până și tufișul spinos, pe care îl considerați singurul tovarăș, poartă flori. Da? Deci, indiferent în ce situație dificilă veți fi la sfârșit de săptămână, să știți că veți trece cu bine, dar depinde cât de repede vă veți ridica, adică cât de repede veți trece peste acest blocaj. Da? Și fizic, și mental, și din toate punctele de vedere. De ce? Pentru că voi aveți această persoană care știe să vă scoată din problemele pe care le aveți, știe cum să facă încât să depășiți orice obstacol. Această persoană este alături de voi și vă sfătuiește și chiar vă ajută. Trebuie doar să îi cereți ajutorul și ajutorul va veni, iar voi veți înflori din nou. Da? Deci este o săptămână și cu bune și cu rele, trebuie doar să știți să aveți un echilibru, mai ales acum că v-am spus că un pic de atenție la cheltuieli, deci fiți atenți la cheltuieli în această săptămână, ca la sfârșit de săptămână să nu vă treziți într-o situație dificilă din punct de vedere financiar. Da? Cam astea au fost informațiile și pentru voi, cei de la varianta numărul 2. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!